Bună! Sunt Ecaterina Colasez. Sunt creatorul brandului de accesorii și bijuterii Caterini. De ce suntem aici? Dacă nu ne-am întâlnit până acum la showroom și nu ne-am privit, nu ne-am conectat, vreau să facem treaba asta acum ca să știți cine este în spate. Nu știu că vă dați voi seama din ce postez în social media, pentru că eu mă ocup de asta. Nu știu cât vă dați seama dintr-un selfie, o filmare aici, acolo. Vreau să mă cunoașteți voi pe mine. Pentru mine e foarte importantă treaba asta, pentru că e foarte posibil să ne placă unii de alții, sau e posibil să fim la extreme și să nu vreți să mai luați niciodată produse de la noi, pentru că nu vă place de mine. Dar sper să nu. Și dacă ne-am fi întâlnit la showroom, probabil ne-am fi întâlnit în unei programări pentru că ați fi dorit să achiziționați un produs. Ei bine, scopul nostru astăzi și pe parcursul acestor videouri, dacă o să urmeze un altul, în afară de ăsta, care este de repetiție, scopul meu este să cunoașteți brandul, să mă cunoașteți pe mine, să vedeți de ce sunt ușor de purtat, de ce le fac într-un fel și de ce sunt atât de drăguțe. Ok, o să trecem prin niște faze, adică o să vreau să vă arăt din tool-uri ce folosesc, cum se face o piesă sau alta, cum aleg temele, cum găsim inspirația, E foarte complex tot ce se întâmplă, să nu credeți că e simplu. Oricum, ce e clar este că trebuia să fac treaba asta de mult și mă bucur că acum am lejeritatea să o fac. Nu sunt un om foarte vorbăreț, prietenii mei știu asta deja. Este cu atât mai puțin antrenant să privesc o cameră fără pic de alți oameni în jur și să vorbesc singură. Nu știu cum fac influencerii ăștia, Gabi, nu știu care-i treaba. Oricum, e un început și vreau să mă încurajați că să putem să ne conectăm mai bine. Ok, ce vreau să mai zic este că dacă o să mai urmeze orice video după asta, vreau să nominalizez așa în perioada asta câte un alt business sau câte o altă entitate de care mi-e super drag. Cum ar fi, de data asta, port un tricou. Nu pot să cred că l-am urmărit. Nu. De la Dana Păun, de la Airwear, pe care scrie "Mie dor". Pentru că, nene, mi-e dor de multe lucruri. Mă bucur dacă aș reuși să fac treaba asta, pentru că mi-ar fi mult mai ușor să vă arăt niște lucruri și să scutim niște pași pe parcurs. Vă pup!